Termenul pentru efectuarea dozei booster de vaccin împotriva COVID-19 ar putea fi redus și în România după modelul altor țări și să fie mai scurt de 6 luni cât este în prezent. Doza a treia s-ar putea administra după 4 luni în loc de 6 cât este în prezent. Propunerea urmează să fie discutată în cadrul Comitetului Național de Coordonare a Activităților privind vaccinarea împotriva COVID-19 în următoarele zile, iar discuția privind reducerea termenului pentru booster se va purta pentru fiecare vaccin în parte și nu este exclus să existe termene diferențiate în funcție de ser. Făcut-o și pe a treia. Deci sunt pus la punct, cum ar veni. Pentru că nu are nicio eficiență, de. În acest moment, până la o eventuală nouă decizie, termenul pentru efectuarea dozei booster rămâne minimum 6 luni. Eu am fost vaccinat cu ambele doze. Când să fac pe a treia, din păcate am făcut și COVID-ul. Și acum aștept să ies din perioada de după și o să merg să mă vaccinez. Obligatoriu trebuie să facem lucrul ăsta, dacă vrem să mergem spre bine, nu? În acest moment, în România, se pot imuniza cu doza booster toate persoanele cu vârsta peste 12 ani, indiferent de istoricul trecerii prin boală, dacă au minimum 6 luni de la schema primară de vaccinare.